Sunt Cristian Sima și vă aflați pe canalul Feed Your Greed. Astă seară o poveste legată de gara din St. Moritz. Ce legătură are gara din St. Moritz cu războiul din Afganistan, cu creșterea enormă a prețului aurului în 1979 de Crăciun, adică exact acum 46 de ani, nu? 79-2025. Să intrăm în gară și să vă spun povestea. Pentru cei care vor să aprofundeze povestea, Pierre Lupsuliță a scris un roman, l-a romanțat un pic, care se numește Popov. La 2 zile după Crăciunul din 1979, din această gară pleca un agent KGB numit Popov. El era urmărit de CIA, de serviciile secrete germane și de DST-ul franțuzesc. Și deși erau urmăriți și deși știau ce a făcut, nimeni n-a putut vreodată să inculpe KGB-ul sau statul sovietic în această afacere. Afacerea aurului din 79 este cum au făcut rușii războiul din Afganistan, cel puțin în primii 2-3 ani, pe banii americanilor. Cum au câștigat din speculațiile pe aur 2 miliarde de dolari, ba mulți la vremea respectivă, cu care au și făcut războiul din Afganistan. Din păcate, războiul a ținut 10 ani și abia în 1989 Gorbaciov își retrage înfrânt trupele din Afganistan și, evident, în loc de 2 miliarde a cheltuit 10. Dar să vedem ce s-a întâmplat în 1979. Cum sunt minus 10 grade la St. Moritz, intrăm în gară, că e mult mai cald și mai bine. De aici pleacă și Glacier Express, un tren minunat pe care vi-l recomand tuturor. Face 7 ore de aici până la Zermatt, puteți să luați masa înăuntru, aveți un restaurant de lux și tot trenul, după cum vedeți, e plin de geamuri, astfel încât treceți Alpii de 3 ori până la 2400 de metri și trenul face de la St. Moritz la Zermatt 7 ore. Dar este o călătorie până zăpezi, până munți, de neuitat. Dar acum intrăm la căldurică în gară să vă spun povestea anului 1979, Crăciunul 79. Pe 1 ianuarie 1979, prețul unciei de aur era la 227 de dolari. De ce până la sfârșitul anului era 600 de dolari? Dar de ce între 1 decembrie la 400 de dolari s-a făcut 600 de dolari pe 31 decembrie? KGB-ul și agenții săi s-au apucat la începutul anului 1979 să cumpere aur. Atât aur fizic, cât mai ales aur certificate de depozit pe bursă pe Wall Street și mai ales opțiuni. Au cumpărat opțiuni la 400 de dolari, deci colul la 400 de dolari cu mai puțin de 20 de cenți. Aceste opțiuni le vor vinde la sfârșitul anului, pentru că aveau scadență ianuarie 1980, cu peste 250 de dolari. Deci câștigul de la 50 de cenți la 250 de dolari imens. Dar cum a știut KGB-ul și Uniunea Sovietică că aurul să crească în asemenea hal? E adevărat, erau într-o perioadă inflaționistă în America. În 1982, inflația, la începutul mandatului lui Reagan, atingând 19-20%. Eram într-o perioadă în care în Iran a avut loc Revoluția Islamică și Shahul Mohammed Pahlavi Ariamer, Reza Pahlavi Ariamer a fost înlăturat de către Ayatollahul Khomeini și astfel Iranul a devenit o republică islamică. Dar nu aici stă cluul, pontul de ce a crescut aurul. Rușii și-au făcut un plan că vor intra în Afganistan. În Afganistan venise un președinte de stânga care, culmea, era contra Uniunii Sovietice, contra lui Brejnev. Brejnev era pe vremea aia șeful Kremlinului și șeful Partidului Comunist al Uniunii Sovietice. Rușii vor intra în Afganistan pe 24 decembrie, în ajunul Crăciunului 1979. Și la acest moment aurul va exploda. La redeschiderea bursei în 26 ianuarie,
aurul crește cu $100 pe unce, ceea ce însemna aproape 20%. Dar aurul a crescut tot anul, pentru că rușii au cumpărat opțiuni la orice preț. Nu erau foarte specialiști în finanțe, dar ceva cunoștințe aveau. Și agenții KGB erau destul de deștepți, mult mai deștepți decât sereiștii și membrii CIA ai noștri din ziua de azi, care mă îndoiesc că știu ce să alea opțiunile. Dar sigur mai puțin deștepți decât cursanții de la Sâmbăta și Covasda, de la Feed Your Greed, care au învățat bine că dacă cumperi un col și prețul explodează, riști să te îmbogățești peste noapte. Nu că eu v-aș recomanda așa ceva, eu vă recomand să vindeți și să treacă timpul. Dar în cazul de față exista un inside information la nivel geopolitic. Rușii știau că vor intra în Afganistan. Știau și când. Vor face asta ca să surprindă întreg Occidentul și protestele Occidentului și asta o vor face în ajunul Crăciunului din 1979. Pierre Loup-Sulitzer, unul din oamenii de afaceri și un scriitor de mare talent din Franța, scrie un roman care se numește Popov. Popov începe prin strategia de la Austerlitz, în care se spune n-au învățat nimic, n-au uitat nimic, dar nici n-au învățat nimic. Și dacă cei care s-au luptat contra lui Napoleon la Austerlitz n-au uitat nimic și nici n-au învățat nimic, trebuie să recunoaștem că nici americanii n-au uitat nimic, dar nici n-au învățat nimic, pentru că greșelile de atunci le repetă și acum cu războiul lui Putin din Ucraina. Pentru că Putin a făcut aceeași mișcare financiară și acum, doar că în momentul în care a intrat în Ucraina a șortat bursa americană. Numai că atunci era greu să te joci pe bursa americană fiind un stat comunist. Era aproape imposibil. Dar dacă erai un stat comunist și KGB-ul avea conturi în Elveția, puteai să te duci la băncile private elvețiene, care erau mucles, nu spuneau la nimeni nimic ce clienți aveau, și să pariezi pe aur. Opțiuni, futures pe aur, certificate de depozit, aur fizic, tot ce au găsit. Au cumpărat atât de mult aur, încât să zice că la un moment dat 25% din pozițiile long aparțineau prin interpuși KGB-ului și statului sovietic. Cert e că Pierre Loup-Sulitzer, romanul lui Popov, ne spune povestea agentului Popov, care nu face altceva decât să cumpere aur, să organizeze toată această achiziție de produse derivate pe aur. Pe el îl prinde Crăciunul împreună cu iubita lui, care, vezi, domne, nu era altcineva decât o vicepreședintă a unei bănci private elvețiene, care a fost sedusă, abandonată și folosită în mișcarea KGB-ului și care avea o casă la Suvreta, unde acum este castelul lui șahului Pahlaviar Iamer și casa doamnei Betancourt, la 2 pași de Semorit. În momentul în care el coboară pe 25 decembrie și vede că până nici el nu știa de ce cumpără aur și că rușii au intrat în Afganistan și că prețul aurului în 26 decembrie se duce la stele, prinde frică și zice trebuie să fugă. Și atunci vine în această gară din Semoris, cel puțin așa ne spun anumiți martori de la KGB, urmărit de agenții CIA care nu puteau să-i facă nimic pentru că nu era altcineva decât un reprezentant al Uniunii Sovietice care deschisese niște conturi bancare și jucase totul pe carte, creșterea prețului aurului. E adevărat, am vrut să vă spun povestea asta pentru că aurul astăzi se apropie de maximul lui istoric de 4500 unce, a fost vineri la închidere 4380, pe semne va fi între Crăciun și Revelion peste 4400, dacă nu 4500, s-ar putea începutul anului viitor să ne găsească la $5.000 pe unce. Ceea ce vreau să vă spun e că aurul care a crescut în 79 din $226 pe unce la 1 ianuarie până la $667 pe unce la 1 februarie 1980, este un aur care a mai revăzut prețul de $600 pe unce abia după criza din 2008 în 2011. Când aurul, adică în 2008 a crescut și s-a dus în 2011 până la 1900. S-a refăcut în jos până la 1200-1100 și de la 1200-1100 în anii 2017-18 a început să crească cătinel,
cu boom-ul care a început să apară după 2023 și care a sărit de $2000 maximul istoric de atunci pe uncie și astăzi ne aflăm la all-time high $4380 pe uncie și acum vreo 3 luni am fost chiar la $4500 pe uncie. De ce aurul este totdeauna un refugiu? Astăzi nu e singurul. Astăzi mai avem și Bitcoin, unii fac refugiu și în Ethereum. Cert e că atunci când lucrurile o iau razna geopolitic, când o iau razna cu inflația, aurul devine refugiu tuturor investitorilor. Pentru că dacă ți-e frică că banca ta va da faliment, că banca ta nu va putea să-și onoreze depozitele pe care le-ai făcut pe lângă ea, e preferabil să ții aur. Și nu vă recomand să țineți aur fizic, cum fac mulți români, nici să cumpărați de pe la Taylor și alți vânzători de aur fizic, ci să vă cumpărați frumos direct la bursa din Chicago, până Tasty Trade, până Interactive Brokers, certificate de depozit sau futures pe aur, fără delivery, pentru că nu aveți nevoie să-l țineți în casă, ci vreți să-l vindeți la un moment dat. Dacă totuși doriți să cumpărați aur, să știți că orice fel de futures pe aur se poate transforma în futures cu delivery și uncia respectivă o primiți și acasă sau, mă rog, vă duceți și o luați ori de la New York, ori de la Londra, ori de la Zurich și o puteți transporta frumos acasă, cu riscurile de rigoare că dacă vă dă vreun hoț în cap, s-ar putea să nu mai aveți aurul când ajungeți acasă, iar dacă ajungeți acasă cu aurul, nu știți unde să-l puneți, că nu prea e în siguranță sub saltea, iar toate băncile, ca să vă depoziteze aur, vă cer niște comisioane imense care nu merită, după părerea mea, să fie plătite și pe care nu le recomand nimănui. Drept urmare, aurul pe bursă e super sigur, știți că vă luați banii când îl vindeți, știți că vă luați și pierderea dacă îl vindeți în pierdere, dar cum n-aveți nevoie să pipăiți aurul, pentru cei care nu sunt atât de lacomi, de greedy, să pipăie aurul, vă recomand să cumpărați certificate pe aur. Mulți mă întreabă dacă continuă să crească aurul, bănuiesc că atât timp cât se vor tăia dobânzile, exact ca și în 1980, când dobânzile s-au dus din 15% până la 3% la sfârșitul deceniului, în 1989, trebuie să vă spun că odată ce dobânzile scad, aurul crește, Bitcoin-ul crește, titlurile de scat cresc, adică toate aceste refugii cresc. Nu același lucru se va întâmpla cu bursa, care, deși acum se bucură de faptul că speră o tăiere de dobânzi în ianuarie, după inflația spectaculos de mică la 2,6% publicată joi, eu cred că nu vom avea un raliu atât de spectaculos între Crăciun și Anul Nou, nu vom închide indicii bursieri la all-time high, iar începutul anului 2026 va fi mai mult bearish decât bullish. Iar o să spuneți de ce nu văd eu în orice știre bună decât lucruri negative, pentru că lucrurile negative sunt șomajul, 4,6%, și dobânzile titlurilor de stat la 10 ani, care, deși dobânda pe overnight este 3,75%, titlurile la 10 ani continuă să fie la 4,14% și nu vor să scadă. Dacă acum un an jumate erau la 3,66, ele continuă să crească, deși de atunci Fed-ul a tăiat dobânzile de mai mult de 6 ori, câte 0,25, adică mai mult de un punct jumate. Noi la Feed Your Greed, acum transmitem în St. Moritz, din gara pe care ați văzut-o, o gară celebră, frumoasă, modernă, dar și mai celebră de-a lungul timpului, pentru că evreul Moritz, care a inventat acest St. Moritz, a fost unul din primii care a vrut ca trenul să ajungă până aici și schiuri odată cu trenul să fie membri ai comunității care va dezvolta prima și cea mai celebră stațiune de schi. Dacă astăzi St. Moritz nu mai e pe locul întâi, Zermatt, Gstaad sau Courchevel sunt mult mai avansate și ca distracție, și ca prețuri, și ca lux, și ca orice, ea rămâne plină de stil, cea mai veche stațiune și stațiunea de unde Popov, agentul CIA, a plecat, urmărit de CIA, agentul KGB, scuzați-vă, Popov era agent KGB, deci Popov, agentul KGB,
a plecat urmărit de CIA, FBI, Bundeswehr, DST și toate alte servicii occidentale, după ce a dat cea mai mare lovitură în bursă a statului sovietic, în bursa de pe Wall Street. Și uite, așa, câștigând 2 miliarde de dolari în tranzacția cu aurul din 79, în 1980, rușii au 2 miliarde de dolari profit, bani cu care vor face războiul din Afganistan. Din nefericire, dacă în primii 2 ani și-au acoperit cheltuielile, războiul a ținut 10 ani, s-a încheiat la fel ca și cel din Vietnam cu o pierdere, cum se va încheia și ăsta, aventura lui Putin în Ucraina, pentru că de câte ori ataci astfel de țări, fără niciun fel de logică și fără un motiv de libertate, deci nici măcar un motiv empiric credibil nu ai, lucrurile se termină prost. Așa că rușii au stat în Afganistan până în 89, 10 ani și după 10 ani au plecat cu coada între picioare, bătuți și cu banii luați, că războiul a costat 10 miliarde și ei din speculația cu aur n-au câștigat decât 2. Toate bune, la mulți ani și nu uitați că acum 46 de ani, în ajunul Crăciunului, URSS invada Afganistanul. Cum eu filmez 5 zile înainte de Crăciun, sper că nu se va întâmpla vreo nenorocire și anul ăsta în ajunul Crăciunului. Toate bune! Sunt Cristian Sima, ați fost pe Feed Your Greed de la St. Moritz, din Gară.